Bun, salutare tuturor, să ne am găsit la un nou episod de Roblox. De data aceasta jucăm Murder Mystery 2. Și hai să continuă, bă. Uite că trebuia să mă ascund. Trebuie să găsesc locul perfect. Mă pot băga aici. Da, eu ce sunt? Eu sunt acela care îi omoară. Hai să vedem. Bine. Ce? Bă, copile. Ia! Maestru. E. Oh, ho, ho. Hehe. Nimeni nu mă poate învinge. Ok. Dar unde e? Cât eu mai rămas, mă? Că vreau pe acolo. Deci nu se poate. Deci. Unde s-ar putea fi ascuns? Murit! Ha! Bă, și mă distram așa de bine de la 3 minute. Ok. Hero. Dacă mai vreți episoade, știți sigur apăsați butonul de like. Oare am zis oare am zis asta la început sau prima dată, cum zic? N-am idee, hai. Hai, bă! Hai, vreau să fiu eu. Inocent. Nu-mi place să fiu, adică, într-un fel tare, că te ascunzi peste tot. Poate poți să fie contra un tablou? Ah! Nu! Poate mă ascund în noi. Nu. Oh. Static. Și asta. Ce-am nevoie? Mă scuzați. Ia, astea-s băieți. Șerif! Bă!
Păi, hai să punem și noi că filmez. Hai! I'm recording. I'm recording. Păcat. Stai. Români. Români. Ei. Români. What a shoot sheriff. Hai că pun pe pauză până la început. Ok, hai că... Vă rog să mă scuzați. Bă, trebuie să mă pun din foarte net așa. Bă, am mers pe degeaba până aici. Pot să trec, foarte bine. What? Ce-i asta? Mai bine nu mai țin. Am auzit cumva cuțitul? Am auzit cuțitul! Bă, nu lag. Bă, cine este șeriful? L-am văzut pe omul ăla. What? Unde sunt eu? Bă, dar... Oh, și cam acesta a fost episodul de azi, dar oricum nu uitați să dați butonul de like și ne vedem în data viitoare, pa, pa!